Vremea caldă și frumoasă a venit și e prezentă, sperăm cât mai lungă, dar odată cu încălzirea timpului avem și o creștere a numărului de căpușe. Șansele să fim mușcați de căpușe sunt destul de mari în perioada asta, dar ca ele să transmită acea boala Lyme, sunt destul de mici. Dar, boala fiind foarte serioasă, trebuie să le privim ca un lucru important. Unde găsim căpușe? În iarbă înaltă, în zonele împădurite, în tufișuri. Din cauza aceasta este bine să limităm timpul pe care copiii îl petrec în aceste zone sau să fim pregătiți să îi îmbrăcăm cu haine corespunzătoare de culoare deschisă, cu mânecă lungă, pantaloni lungi și pantofi închiși. Dacă totuși ați fost la iarbă verde și ați stat o perioadă de timp mai lungă acolo, ar trebui să căutăm copiii, să vedem au sau nu au căpușe. Unde îi căutăm? În spatele urechilor, în urechi, în păr, în axilă, în spatele genunchilor, în zona inghinală și cred că am acoperit toate zonele. Deci cam peste tot. Bun, dacă am găsit căpușa, ce facem? Recomandarea numărul 1 este să mergem într-un serviciu specializat să fie scoasă de un om competent. Se recomandă scoaterea ei cât mai rapidă. Timpul maxim recomandat este 24-48 de ore, dar dacă se poate mai repede și mai repede. Ghidurile noi, protocolul nou, profilaxia nouă recomandă, se pare, și profilaxia antibiotică, ceea ce până acum, dacă căpușa era extrasă înainte de 48 de ore, aceasta nu mai era recomandată. Se pare că aceste ghiduri recomandă profilaxia antibiotică și la copil și la adult. Dacă, să spunem, sunteți în excursie la munte, puteți să încercați să scoateți singur căpușa cu grijă, folosind ori o pensetă simplă, ori există pensete speciale în farmacii pentru extragerea căpușelor, dacă le aveți la dumneavoastră, cu mare grijă, dintr-o singură mișcare și nu răsuciți. Este foarte important ca capul căpușei să nu rămână în piele. Ce trebuie să aveți grijă? Să urmăriți zona de lângă mușcătură, pentru că, ca și o complicație, poate să apară între 7 și 21 de zile de la mușcătură, în jurul mușcăturii, o zonă roșie, dureroasă. Dacă copilul prezintă febră în această perioadă, urgent, într-un serviciu de boli infecțioase.